Să nu crezi că temându-mă de furia lui Zeus, voi deveni vreodată un slăbănog și cântinzând ca o femeie mâinile spre Zeus, pe care eu din inimă îl urăsc, îl voi ruga să mă dezlege. N-am să o fac! Vorbesc, dar văd că e în deșert cuvântul meu. Cu rugi, eu nu te pot nici înmuia, nici îmblânzi. Ești ca un mânz ce întâia dată prins în ham, zăbala și mușcă și smugește întinsul frâu. Stai dârz, dar stai pe o temelie șubredă. Trufia înseamnă mai puțin decât nimic, când cel ce o poartă nu-i cu cuget luminat. Ascultă, deci, ce vijelie, ce potop de suferinți te vor lovi de nu urmezi cuvântul meu. Întâi, preasfântul tată Zeus cu fulger va trăsdi prăpastia, sfărmând aceste înalte stânci și înmormântându-te sub năruirea strivitoare a pietrelor. Dar după ce va trece un timp îndelungat, din nou ieșirei la lumina zilei. Câinele înaripat, cumplitul vultur al lui Zeus, va sfâșia atunci cu lăcomie trupul tău. Și zi de zi, tiranic oaspe nepoftit, va devora sălbatic negrul tău ficat. Dar nu spera că chinul tău se va sfârși decât când unul dintre zei asupra sa luava suferința ta și va voi la sumbrul Hades să coboare în locul tău. Tu cumpănește bine, deci, că ce spun eu nu-i spaimă născocită, ci e adevăr. Zeus n-a rostit și nu rostești în veci minciun. Devine faptă fie ce cuvânt al lui. Nu crede tu că dârză semeția ta e mai frumoasă decât cu minținia? Nu par deloc nepotrivite vorbele lui Hermes, car te sfătuiesc să părăsești trufia și de gândul înțelept să asculți. E nebunesc a te îndărătnici în greșeli. E nebunesc a te îndărătnici în greșeli. E nebunesc a te îndărătnici în greșeli. Vestirea ce-mi face eu de mult o cunosc. Dar când dușmănești, nu-i deloc rușinos să îndur lovituri de la dușmanul tău. Asupra mea cadă deși fulgerele neaprins împletite, răsune văzduhul de trăsnet, de spasmul dăvalnic al vifurilor, cutremură-se din fundul pământul, izbid uragane, înaltă-se în drumul cereștilor aștri, cu muge sălbatic al mării Talaz. În tartarul trist prăbușească mi se zvârlit furtunos de vârtejurile destinului crâncen. Nemernic un trup de moarte eu nu pot să fiu doborât. Dragi copile, Oceanide, cuvinte și gânduri de descreierat sunt cele pe care acum el le rosti. Ce pas îi lipsește până la nebunia de plină și cine înfrână turbarea? Voi însă, care milă de dânsul simțiți și de suferințele lui, luați seama, fugiți din aceste pământuri grăbit, al mintrelea, trăznetul necruțător, vă zdruncină mintea cu tunetul lui! Vorbește-ne altfel! Dă altfel de sfaturi de vrei ascultare să-ți dăm, căci cuvântul ce-ai spus, noi nici de cum nu-l putem suferi. Cum cer mișelie ca asta să facem? Vom sta lângă el, îndurând ce e scris. Noi am învățat să urâm trădători și nu este boală mai josnică în lume decât e trădarea. Și nu este boală mai josnică în lume decât e trădarea. Luați bine seama la ce v-am prezis. Și nu-mi vinuiți de va ajunge năpasta destinul puternic. Nici spuneți că Zeus cu ura-i pe neprevăzut vă lovește. Că sunteți de vină doar singure voi, cu plină știință și nu fără de veste, cădeaveți din propria voastră sminteală în mraja prăpădului necruțător. Cuvântul lui, iată, devine acum faptă. Pământul se zguduie.
Buiește de cor puternicul trăsnet. Vârtejul de flacără se răfulgere în cer și pulberea în volburi se înalță gonind din negrele adâncuri nebun uragane, izbindu-se în grele, turbate creștere. Văzduhul și marea se amestecă în clocot, astfel se prăvare spământătoare asupra mea, cumplita mânia lui Zeu. Sfântă putere a mamei iubite, Eter care dai tuturora lumină, privește-mă cum pătimesc pe nedrept. Așa se încheie povestirea lui Eschilos. Dar omul pentru care Prometeu Titanul a fost zdrobit de zei, știu din focul dăruit să-și făurească lucrarea victorioasă peste veacuri. Și pururi însetat de libertate să lupte ca Titanul anticei Helade.